2021 a fost primul an în care am luat în serios ideea de a-mi face un vision board, și anume cel din spatele meu, și încă nu vine să cred cât de multe dintre lucrurile pe care le-am pus acolo s-au adeverit. Pentru cei care nu sunt familiari cu acest concept, un vision board este practic un mod de a avea în față viața pe care o dorești, de a vizualiza toate realizările pe care vrei să le ai și toate visurile și dorințele pe care vrei să le transformi în realitate. Și practic ideea din spatele unui vision board este că atunci când avem în față imagini și cuvinte și idei care trimite direct la lucrurile pe care vrem să le obținem, transmitem în mod direct creierului nostru că acolo o să ajungem. Cred că prima dată când am auzit de conceptul ăsta de vision board, mă uitam la un video de-a lui Amber Scholl, care face un video de genul ăsta în fiecare an în care arată ce pune ea pe vision board-ul ei și foarte multe, dacă nu chiar toate lucrurile pe care le pune ea acolo s-au adeverit și chestia asta m-a determinat și pe mine să fac unul, deși dacă este să fiu sinceră, în anii trecuți chiar nu le-am luat foarte în serios, adică pur și simplu căutam niște imagini random pe Pinterest, le puneam acolo și nu mă mai uitam la ele niciodată, dar chiar cred că am deslușit modul în care să construiesc un vision board care să funcționeze și vreau să vi-l arăt și vouă. În primul rând, există conceptul ăsta de vision board versus action board și un action board este cam același lucru cu un vision board, doar că, teoretic, ce pui pe un action board ar trebui să te facă să acționezi. Diferența dintre un vision board și un action board este că atunci când te uiți la lucrurile pe care le pui pe un vision board, doar te imaginezi în situația finală, pe când lucrurile pe care le pui la un action board ar trebui să te determine ca în fiecare zi să muncești pentru a atinge acele obiective. Sincer, mi se pare că este o linie foarte subțire între cele două și că ține și foarte mult la modul în care te raportezi la imaginile pe care alegi să le pui acolo, mai mult decât imaginile în sine. Dar o să vă arăt exact cum fac eu vision board-ul meu pentru 2022 și o să vă arăt și ce am pus în vision board-ul de anul trecut, ce s-a întâmplat și ce nu am realizat. Side note, vision board-ul este unul dintre mai mulți pași pe care îi fac eu înainte de începerea unui nou an și dacă vreți să vedeți toți ceilalți pași pe care îi fac, o să postez un nou video în care vă arăt rutina mea de resetare, să-i spunem, practic pașii pe care îi iau ca să mă pregătesc pentru un nou început și să am un start fresh în 2022. Diferența principală și cred că cea mai importantă dintre ce am făcut în 2021 și ce am făcut în anii anteriori cu privire la vision board a fost că anul ăsta mi-am pus vision board-ul într-un loc în care să-l pot vedea imediat cum mă trezesc. Asta este peretele pe care îl văd imediat cum mă dau jos din pat. Și chiar cred că lucrul ăsta a făcut cea mai mare diferență, pentru că primul lucru pe care îl vedeam imediat cum deschideam ochii erau toate lucrurile pe care știam că vreau să le realizez la finalul anului. Și trezindu-mă cu ele în față și știind care este punctul final în care vreau să ajung, îmi începeam ziua mult mai motivată. Dacă nu aveți cum să le puneți pe un perete în fața patului sau pe ușa de la dormitor ca să le vedeți imediat înainte să ieșiți din cameră, un alt mod de a avea imaginile astea în fața voastră este să faceți un vision board digital care să fie mereu pe desktopul vostru, de exemplu. Se poate face foarte ușor în Canva și de fiecare dată când vă deschideți laptopul sau calculatorul, este fix în fața ochilor voștri și vă reamintește pentru ce și către ce munciți. Vision board-ul meu este efectiv unde mă văd eu peste un an și din punct de vedere psihic și din punct de vedere fizic și din punct de vedere profesional și încerc să redau asta prin niște imagini cât mai specifice. Asta este foarte important. Cu cât sunt mai specifice imaginile, cu atât șansele să se adeverească sunt mai mari. De exemplu, am văzut oameni care și-au pus pe vision board-urile lor o mașină și și-au pus exact culoarea și modelul și anul fabricației și exact mașina aia și-au luat-o. Eu, de exemplu, un lucru pe care mi-l doresc în 2022 este să fac 10.000 de abonați pe YouTube, așa că o să iau fix un screenshot cu numărul meu de abonați și o să-l modific, pentru că așa se simte mult mai real când văd numărul acolo ca și cum chiar aș fi atins 10.000 de abonați. Creierul meu înregistrează asta ca pe o realitate, ca pe un adevăr. Un lucru care nu trebuie omis când vine vorba de vision board-urile astea este că nu sunt niște chestii pe care le faci și te uiți la ele în fiecare zi și să te aștepți ca în 365 de zile să fii bifat tot ce ai pus acolo. Evident, este nevoie de acțiune și de muncă ca să realizezi lucrurile alea, doar că a le avea în față, ca și cum deja le-ai fi atins, face totul mult mai ușor, cel puțin pentru mine, asta am observat. Hai să vă arăt acum vision board-ul meu din 2021, ce s-a îndeplinit și ce nu s-a adeverit și de ce cred eu că nu s-a adeverit. Ăsta este vision board-ul meu de anul trecut. Sau, mă rog, vision wall-ul. Mi-am dorit foarte mult să fac 5.000 de abonați pe YouTube, lucru care s-a întâmplat. Am vrut să-mi fac un tatuaj și chiar mi-am făcut 3 tatuaje anul trecut, ceea ce mi se pare incredibil. Am pus și citatul ăsta, Don't stop until you're proud. Am vrut foarte mult să fac merch Maracali sau să scot eu o piesă de îmbrăcăminte și am luat poza asta cu un tricou simplu peste care am adăugat desenul ăsta făcut de mine ca să pară mai real. Și chiar cred că s-a îndeplinit, pentru că anul ăsta am scos o colaborare cu o firmă foarte faină de încălțăminte și mi-am scos proprii mei pantofi Mary Jane care s-au vândut complet.
Am pus aici ilustrația asta cu o lumânare ca să indic faptul că vreau să mă relaxez mai mult anul ăsta, ceea ce nu pot să spun că s-a întâmplat neapărat, adică da, m-am relaxat, dar per total cred că am fost la fel de stresată ca întotdeauna. Aici am pus niște cărți pentru că am vrut să citesc mai mult și într-adevăr chiar am citit ceva anul ăsta și sunt foarte mândră de chestia asta. Bani, evident, dar nu am specificat cât vreau să câștig pe lună, ceea ce este destul de vag și cred că anul ăsta o să pun un număr specific. Am pus aici limbajul semnelor pentru că îmi doream foarte mult să-l învăț și în ianuarie spre februarie anul ăsta am învățat și alfabetul, dar și foarte multe cuvinte simple, în așa fel încât să pot comunica cu cei care utilizează American Sign Language. Am pus aici o poză cu niște oameni random distrându-se ca să indic faptul că vreau să mă distrez cu prietenii mei, ceea ce chiar s-a întâmplat, deci pot să spun că am bifat asta în ciuda COVID-ului. Aici o avem pe domnișoara asta care stă în mâini, într-o poziție de yoga. Din păcate încă nu am reușit să stau în mâini, așa că voi pune o variantă similară a pozei astea în noul meu vision board. Aici avem o persoană care apasă tastele unui laptop și, sincer, nu-mi dau seama exact ce presupune. Presupun că voiam să-mi transmit să lucrez mai mult, dar, din nou, este destul de vagă. Poza asta se dorea a fi eu, imaginându-mi că mi-am luat carnetul, lucru care nu s-a întâmplat, încă nu am carnet și am 23 de ani. Mi-am mai pus și câteva citate, cum ar fi Grow with the Flow sau Each on Our Own Path, doar că ăsta este atât de micuț că nu cred că l-am mai citit niciodată după ce l-am lipit aici. Avem un bol de salată pentru că îmi doream să mănânc sănătos și am început foarte bine, dar am terminat îngrozitor pe partea asta. O hartă pentru că îmi doream foarte mult să călătoresc, dar COVID a cam stricat chestia asta. Din nou, poza asta este foarte vagă și o să o înlocuiesc cu niște locuri specifice în care vreau să ajung. Ilustrația asta pe care am făcut-o în Canva, care arată faptul că vreau să învăț 12 lucruri noi. Pentru cei care mă urmăresc de ceva vreme și care au văzut și primele videouri pe canalul ăsta, aveam în minte ideea asta de Jack of all trades și anume să învăț cât mai multe chestii diferite în fiecare lună a anului, în total 12 chestii pe parcursul unui an. Și sincer chiar sunt foarte mândră de mine pentru că, deși nu cred că am atins fix 12, am făcut 11 sau 10 lucruri noi anul ăsta. Printre altele am învățat să croșetez, am învățat să fac punch needling, am fost la cursuri de echitație, am învățat American Sign Language sau am făcut cursuri de chitară folosindu-mă de o aplicație online și chiar a fost foarte distractiv și vreau să duc chestia asta și în anul următor, doar că mi se pare că nu este foarte sustenabil ca în fiecare lună să învăț un lucru complet nou. Apoi avem această poză care indică dorința mea de a avea un ten curat, obiectiv pe care încă nu l-am atins, dar sunt mult mai aproape de el decât eram anul trecut. Un alt citat foarte drăguț care îmi place enorm de mult. Și ultima chestie și cea mai mare, acest poster cu BTS care indică faptul că îmi doream enorm să merg la un concert de-a lor anul ăsta, dar din nou COVID a cam stricat lucrurile pe partea asta. Am aici printate pozele pentru noul vision board și în timp ce le decupez și le lipesc o să vă povestesc câte ceva despre fiecare dintre ele. Cum spuneam mai devreme, am încercat să fiu cât mai specifică posibil, așa că pentru YouTube și pentru TikTok am editat niște screenshot-uri în așa fel încât să pară că am 10.000 de urmăritori, care este dorința mea pentru 2022 și 50.000 de urmăritori pe TikTok. Un alt lucru pe care vreau foarte mult să-l fac în 2022 este să învăț să fac surf și îmi doresc să învăț să fac surf în Portugalia, așa că am căutat pe Pinterest o poză cu o tipă care face surf undeva în Portugalia ca să fiu super specifică și aceasta este tipa. Îmi place atât de mult citatul ăsta că ar trebui să-l pun din nou pe vision board, chiar dacă l-am avut și anul trecut. Evident, era nevoie și de o poză cu bănuți, pentru că în 2022 îmi doresc să monetizez cât de bine pot toate canalele mele de social media și, oarecum, legat de chestia asta, aveam o altă poză. Și anume poza asta extrem de specifică, care reprezintă dorința mea de a avea o colaborare Maracali cu Starbucks. Am și ales o băutură portogalie Starbucks, am scris și Maracali X Starbucks jos și am și pus logo-ul meu acolo. Da, am reluat ideea de 12 lucruri de învățat într-un an, doar că de data asta am înlocuit ilustrația cu niște poze specifice. Am ales și câteva citate reprezentative pentru 2022 și pentru cum vreau eu să fiu în 2022, printre care Visualize your higher self, then show up as her. Un citat de Kyoko Escamilla care mi se pare foarte frumos și foarte reprezentativ pentru vârsta sa de 20 ceva de ani. O imagine pe care scrie Please turn off your cell phones, pentru că, așa cum am povestit și într-un video pe care l-am postat la începutul lui 2021, chiar consider că am devenit dependentă de telefonul meu și chiar dacă am urmat toți pașii pe care i-am povestit în videoul ăla, la un moment dat m-am lăsat de ei și am reintrat din nou în obiceiurile mele proaste legate de telefon și de asta mult prea mult pe el. Așa că în 2022 vreau să reiau obiceiurile bune și să mă distanțez cât de mult pot de telefon și de social media atunci când nu e nevoie. O altă versiune a tipei stând în mâini în poziție de yoga, de data asta doar stă în mâini, pentru că vreau neapărat să pot să stau în mâini. Nu am renunțat încă la visul ăsta și 2022 o să fie anul în care îl realizez.
O poză reprezentativă pentru self-care, pentru că oricât de mult îmi doresc să muncesc în 2022, vreau să și mi-acord timp mie și sănătății mele fizice și psihice, să mi-acord timp de relaxare și timp de regenerare și rejuvenare și o groază de alte cuvinte cu re, în așa fel încât să am cât mai puține burnout-uri, dacă nu chiar să le evit de tot, deși știu că asta este ușor imposibil, dar o poză făcută chiar de mine la primul și ultimul concert BTS la care am fost în 2019, care o să vină exact peste posterul pe care l-am în spate, ca să întărească ideea că voi merge la un concert BTS în 2022. Nu știu cum o voi face, dar o voi face. Ceva care să-mi aducă aminte ca în fiecare zi să iau alegerile corecte pentru tenul meu, adică cât mai puține mâncăruri procesate, cât mai puțin zahăr, multă apă, odihnă și demachiere în fiecare seară, indiferent de cât de târziu ajung acasă. Asta sunt eu după ce termin cursurile de tatuat pe care vreau să le fac în 2022. O poză din Italia, pentru că de foarte mult timp deja mă joc cu ideea de a pleca în Italia pentru o perioadă un pic mai lungă de timp, adică câteva săptămâni, o lună, și nu în ultimul rând un daily reminder care să-mi aduc aminte să zâmbesc, să-mi beau apa, să fac sport, să-mi amintesc de ce am început și să împărtășesc dragoste și pozitivitate. Și mi se pare că daily reminder-ul ăsta ar trebui să fie în centrul vision board-ului meu, pentru că, evident, nu pot să mă aștept să mă trezesc peste un an cu toate lucrurile astea împlinite dacă nu muncesc în fiecare zi pentru ele.